Astăzi vă vorbesc despre lenjeriile Amy White. Avem un singur tip de lenjerii, ca să nu fie prea complicat. Bumbac 100% și cutia arată așa, da? Și o primiți. Fie că o comandați din showroom, fie că puteți să le comandați și online. Pe site-ul nostru amywhite.ro găsiți toate detaliile. Avem așa 4 fețe de pernă. Un pic se vadă și textura. Da? Textura cu logo-ul nostru cu Amy White. Bumbac 100%, 4 bucăți, 50 pe 70 de centimetri. Da? Cea mai înaltă calitate. Avem un cearșaf de pilotă de 2,20 pe 2,40. Cum spuneam, toate sunt la fel, da? Și un cearșaf pentru pat, care merge și pe o saltea de aceasta, cu 2 rânduri de arcuri, de 2,50 pe 2,50. Asta e partea de lenjerii. Mai avem ceva pe stoc, nu foarte, foarte mult. Puteți să comandați lenjeriile la noi în oricare dintre showroom-urile noastre sau puteți să ne sunați în cazul în care nu ajungeți la showroom, ne faceți plată și vă facem noi livrarea prin curier. Puteți să vă luați oricâte bucăți vreți. Prețul unei lenjerii este de 1900 de lei. Pentru clienții noștri avem discount de 20% la toate accesoriile de pe site-ul nostru. Iar pentru clienții normale avem un discount de 10% din prețul acesta și pentru lenjerii. Și nu numai. În cazul că aveți orice alte întrebări, puteți să mă contactați. Aveți numărul în descriere. Asta e despre lenjeriile noastre.